În ultimii 42 de ani, seceta pedologică în această zonă a țării este din ce în ce mai accentuată și cu o frecvență din ce în ce mai mare apar ani foarte secetoși care produc pagube însemnate agricultorilor, așa cum a fost și anul trecut. Anul trecut bugetul ne-a permis să oferim despăgubiri în valoare de 930 de milioane lei pentru pagubele produse de secetă culturilor instalate, înființate în primăvara lui 2020. Nu am reușit acest lucru. Ne canalizăm acum foarte mult pe acest program național de reziliență în care vom încerca să finanțăm o bună parte din infrastructura de irigații și de secare, drenaj. În general, tot ceea ce înseamnă o strategie de gestionare a apei. Sigur că prioritare vor fi județele care sunt cele mai afectate. Deocamdată, suma negociată și suntem în negocieri zilnice cu Comisia pentru fiecare fișă a măsurii este de 2,5 miliarde euro. Sigur, comparativ cu sumele care au fost alocate până acum, suma este foarte mare, pentru că, din nefericire, în ultimii 30 de ani nu au fost alocate sume suficiente. Știu că aici, în județul Constanța, la ora actuală, putem discuta de 426.000 de hectare. Aproximativ, nu cunosc cifrele exacte. O parte din infrastructura principală și cea secundară a fost reabilitată, o parte foarte mică. Sunt și alte județe, în general tot ceea ce înseamnă sud-estul României. Eu cred că problema gestionării apei trebuie să rămână o problemă principală în tot ceea ce înseamnă guvernare de aici înainte, pentru că există rapoarte începând din 2015-2016 în ceea ce înseamnă deficitul de apă și fenomenul de deșertificare în această parte a Europei, unde și noi și Bulgaria suntem pe primele locuri. Atunci când bugetul a permis, am oferit despăgubiri. Când bugetul n-a mai permis, n-am reușit. Bineînțeles că nu se putea notifica Uniunea Europeană, pentru că nu sunt bani europeni, sunt bani de la bugetul național. Cu siguranță viața o să ne oblige pe toți să ne adaptăm. Acum, ceea ce gândim noi este să aducem apa cât mai aproape de fermier și de plantă, dar în paralel și fermierii vor trebui să se replieze la realitățile care vor veni, cel puțin din punct de vedere al mediului, al climei, al accesului la apă. Pentru și atunci, cei care se vor adapta, vor fi subvenții? Bineînțeles, repet, subvențiile se vor derula în continuare pe suprafețe și pe culturile pe care le vor dori fermieri. Dacă acum ei cultivă porumb sau grâu sau alte tipuri de cereale, acelea subvenții le vor primi și dacă schimbă culturile. Deci subvenționarea agriculturii va fi cel puțin până în 2027.